să vă păstrați credința ortodoxă primită de la părinți și înaintași, mărturisindu-L pe Hristos Domnul al vieții, că Cel însuși zice, eu sunt învierea și viața, și orice ne trăiește și crede în mine nu va muri în veac. Să transmitem de asemenea urări de sănătate, pace și bucurie și ajutor în mijlocul, în tot lucrul cel bun, împreună cu salutul pascal. Hristos a înviat! Al vostru către Domnul rugător Mihail, episcopul al Episcopiei Australiei, Noi Zeelande și Orientului. Dumnezeu să vă binecuvânteze, să vă întărească. Continuăm cu Sfânta Liturghie, cu slujba și vă invit să cântăm împreună, pentru că o să avem de cântat împreună. Da? Slavă Sfintei și celei de o ființă și de viață făcătoarei și nedespărțitei treimi, totdeauna acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Hristos a înviat din morți, cu moartea pe moarte călcând, și celor din mormânturi viață dăruindu-ne. Înviază Dumnezeu, risipindu-se vrăjmașului și puncind de la fața lui cel ce-l urăsc pe dânsul. Hristos a înviat din morți, cu moartea pe moarte călcând, și celor din mormânturi viață dăruindu-ne. Precum se risipește fumul de la fața focului, și nu mai este, precum se topește ceara de la fața focului. Hristos a înviat din morți, cu moartea pe moarte călcând, și celor din mormânturi viață dăruindu-ne. Așa pierd păcătoși de la fața lui Dumnezeu, iar drepții se veselesc. Hristos a înviat din morți, cu moartea pe moarte călcând, și celor din mormânturi viață dăruindu-le. Aceasta este ziua pe care a făcut-o Domnul, ca să ne bucurăm și să ne veselim într-o dânsa. Hristos a înviat din morți, cu moartea pe moarte călcând, și celor din mormânturi viață dăruindu-ne. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Hristos a înviat din morți, cu moartea pe moarte călcând, și celor din mormânturi viață dăruindu-ne.
Hristos a înviat.